Na. Eve, Ioana, Eve. Îmi pare bine. Îmi pare bine. Noi ne-am cunoscut la Măgura, așa-i? Da. Deci eram la un festival la mine în județ, la noi în județ, de fapt. Și Ioana se cunoaște cu fosta mea colegă de bancă din liceu. Și la festival, dar nu mai știu în ce context ne-am cunoscut. Nu mai știu exact povestea. Nici eu nu mai țin minte. Știu că stăteam acolo pe baloți la un moment dat, ziua în amiaza mare. Da, e cam tot ce mi-amintesc. Înseamnă că a fost un festival fain. Vin imediat, mă duc să-mi iau ochelarii și să-mi aprind lumina. Bine. A few moments later. Cum ai început cu voluntariatul? Cu voluntariatul, oh shit. Putem relua partea asta în 2 secunde că domnul a ieșit din body. A few minutes later. Bun, gata. Putem începe. Sper să Așa. stea. Dragul de el. No. Cum ai început cu de ale voluntariatului? De ale voluntariatului, deci povestea de la început ar fi că eu prin clasa a 9-a am vrut să fac voluntariat la poliție, pentru că au venit niște domni de la poliție și ne-au spus că putem face voluntariat la ei. Eu, foarte încântată, m-am dus acasă la mami și la tati, le-am spus că eu vreau să fac voluntariat la poliție. Și mami și tati, știind că îmi place biologia și cochetam cu ideea de medicină, au spus că nu, crezi că ți-ar plăcea mai mult la Crucea Roșie. Eu nu am știut neapărat ce înseamnă Crucea Roșie, cu ce se mănâncă, m-am interesat, nu știam cu cine să vorbesc să devin voluntar, așa că m-am dus direct la sediu undeva. Și acolo doamna directoare m-a pus în legătură cu liderul de tineret și cam așa am început. Deci a fost o chestie strict de, nu știu, să-mi umplu timpul cu ceva, să fac ceva util, să ajut pe cât se poate. Că eu în prima fază m-am gândit că e mai mult pe parte medicală, dar am avut mai mult activități sociale. Partea medicală nu e la nu știu ce nivel avansat, pentru că dacă e să avem activități pe partea medicală, noi asigurăm doar primul ajutor la competiții sportive sau, mă rog, unde suntem solicitați. În rest, avem tot felul de activități sociale, banca de alimente, de care știe deja foarte multă lume. Oamenii colectează alimente, cumpără alimente neperisabile, ni le dau nouă, iar noi ulterior le distribuim pe baza unor liste primite de la asistența socială. Și care a fost motivul pentru care ai și rămas? Spre exemplu, cunosc persoane care merg și în momentul în care se mută, renunță la ideea asta. Tu acum ești în Cluj, nu mai ești în Deva, nu? Da. Eu oscilez așa puțin între filiale, pentru că sunt cu sufletul acasă până la urmă. Mi sunt foarte dragi și voluntarii de la Deva. Și chiar dacă cei de la Cluj m-au adoptat, să zicem așa, de fiecare dată când merg acasă, țin neapărat să mă întâlnesc cu voluntarii, să particip la activități dacă sunt, să mai facem ședințe, să mai ieșim la o cafea. Nu știu, cred că a fost și o chestie de obișnuință, că te obișnuiești cu aceiași oameni. Bine, oamenii se mai schimbă, pentru că undeva nu rămân foarte mulți. Pleacă copiii la facultate și cumva rup legătura cu orașul natal. Am fost foarte entuziasmată să mă duc la Cluj, dar nici o secundă nu m-am gândit să renunț la filiala de la care am pornit, să zicem. No, dar am fost entuziasmată când am zis, mamă, mă duc la Cluj, pe acolo sunt activități. Ce-i drept, mult mai multe activități ca la Deva. Deși în perioada asta nu putem spune că avem foarte multe activități. Din cauza pandemiei, până la urmă nu ar fi ok nici să expunem voluntarii unor riscuri inutile.
Și dacă nu avem activități, asta este. Așteptăm perioade mai fericite. Și, deja nu le mai au în ordine cronologică. Am vrut să zic că eu când am aflat că am intrat la facultate în Cluj, primul lucru a fost să caut pe internet Crucea Roșie Cluj și singurul număr de telefon pe care l-am găsit atunci, de fix, am apelat, am zis, bun, eu sunt voluntară la DEVA, dar vin la facultate în Cluj. Cum pot să fac să vin la Cluj voluntar? Nu. Și la Cluj, când am venit, am dat un test, am intrat voluntar și așa a început și povestea la Cluj. Mă apucă melancolia acum când mă gândesc. Da, te cred. Gândește-te cum suntem noi două, că deja suntem, ăsta e al 7-lea episod pe care îl filmăm și fiecare parcă e deja tot mai greu de filmat. Ai avut și alte activități de voluntariat la care ai participat? Da. Am fost chiar împreună la unul. Cu Beard Brothers când am fost la plantat de copaci. Da, la plantat de copaci, corect. În Apropo de Valea Beard Ierii. Brothers, avem acum o activitate, ajutăm DSP-ul la dispecerat, la anchetele epidemiologice, adică, mă rog, nu facem noi anchetele, noi numai preluăm niște date și le trimitem de colo-colo, dar tot e ceva decât nimic. Și a fost la inițiativa Beard Brothers. Acum, nu o să spun că a fost doar inițiativa lor, că sunt convinsă că au fost mai multe inițiative din partea mai multor organizații, dar la ei s-a și concretizat puțin mai repede. Iar noi de la Crucea Roșie le asigurăm lor permanența pe o linie telefonică. Și cu ocazia asta îi felicităm și pe Beard Brothers pentru bătăile de cap și pentru ajutorul pe care îl oferă celor de la DSP. Da. Așa, și alte activități. Am făcut voluntariat la Institutul Francez. Eu am avut din liceu o pasiune pentru limba franceză, datorită unei profesoare care mi-a fost foarte dragă. Și astfel am ajuns să studiez contabilitate cu predare în franceză. Și am avut tot felul de tentative să mă bag în organizația studenților din Universitatea Babeș-Bolyai, deci OSUB. Am mai încercat și la Organizația Studenților Economiști, dar nu pot să spun că a fost o experiență chiar așa de faină. Adică, la un moment dat, când ajungi să-i cunoști probabil și să te integrezi cumva, sunt organizații foarte faine, pentru că văd ce activități au, cum se organizează, cum se înțeleg între ei, dar am încercat să mă bag în prea multe organizații și mi-am dat seama că nu pot să fiu activă chiar în toate și am preferat să mă axez mai mult pe Crucea Roșie și pe Institutul Francez. Nu știu acum să-ți enumăr activitățile la care am fost, că în OSUB și la OSE am fost mai mult la ședințele alea de început, după mi-am dat seama că nu e ok și poate chiar nu e de mine. Și cam atât. Dar aia cu plantatul de copaci de care ai spus tu, Ioana, chiar mi-a plăcut activitatea. Deci mi-a rămas așa cumva, da. Bine, Beard Brothers fac de obicei foarte multe activități din astea de voluntariat și care să și implice populația Clujului în principal. Da, aia mi se pare foarte fain. Am văzut, le urmăresc și eu pagina de Facebook. Da. Da, e ok, adică mi se pare că e o inițiativă, nu știu, mie mi se pare, deci eu cum îi văd pe ei, nu știu, găsesc o chestie unde știu că ceva nu e în regulă și zic, hai să facem chestia asta, că nu e ok și trebuie să schimbăm ceva. Și adună o mână de oameni și se descurcă și rezolvă. Da, asta e chestia cu ei. Acum, nu, indiferent de organizație, atâta timp cât există inițiativă și, nu știu, tu pornești din start cu vreau să fac o chestie faină și vreau să fac o chestie bună,
Și pe principiul omului bun este vegheată calea. Adică dacă vrei să faci ceva și intențiile tale sunt bune, nu ai cum să nu reușești. Bine, acum chiar dacă mai sunt piedici, nu știu, pandemia, poate puțin și conducerea țării și tot felul de reguli în perioada asta care ne mai bagă bețe în roate. Brainstorming și vedem cum le rezolvăm. Cum putem să facem ceva. Corect. Uitându-te puțin în urmă, cum ți se pare că ai evoluat de-a lungul timpului? Din perspectiva voluntariatelor. Eu, la început, eram foarte timidă. Abia descoteam 2 vorbe, cred că, nu știu, cu persoanele nou întâlnite. Mai știu eu una. Nu știu, tot făcând voluntariat și intrând în contact cu tot mai multe persoane, m-am dezghețat așa un pic. Nu mai am tracul ăla nici să vorbesc la telefon cu necunoscuți, că, nu știu, înainte, când eram mai mică, parcă mi-era rușine și să sun să comand pizza. Mami, uite telefonul, poți vorbi tu. Așa, acum e altfel. Adică eu văd că m-am maturizat destul de mult. Și te schimbă puțin și ca om, te face să fii mult mai empatic. Adică vezi tot felul de persoane care sunt în niște situații mai puțin fericite sau care chiar au nevoie de ajutorul tău, nu au posibilități materiale, nu știu, familii cu mulți copii care nu au cu ce să-i hrănească și tu intri în contact cu ei, normal că te sensibilizează, știi, și ajungi să fii mult mai sensibil la nevoile comunității. Da. Cred că și asta, nu știu, asta este secretul unei organizații care și reușește să facă ceva. Să aibă voluntari empatici. Noi la Crucea Roșie avem niște principii după care ne ghidăm. Și sunt umanitate, imparțialitate, neutralitate, independență, voluntariat, unitate și universalitate. Adică nu contează cine ești, de unde vii, nu știu, ce venituri ai, ce orientare sexuală sau religie. Dacă ai nevoie de ajutor și noi putem să te ajutăm cu drag. Nu. Astea, nu știu, niște reguli, eu le consider cumva de bun simț. Și, până la urmă, nu. Niște chestii care probabil se și dobândesc în timp, că dacă nu intri în contact cu tot felul de situații, nu te dezgheți chiar așa ușor. Da, corect. Nu. Sunt anumite situații care îți mai schimbă puțin percepția asupra vieții, sau cel puțin îți schimbă percepția. Că tot ai amintit de partea asta, Ioana menționase mai devreme că mai cunoaște o persoană care tot așa s-a dezghețat și a devenit mai sociabilă. Și eu am fost la fel. În situații de astea în care chiar trebuia să comunic cu oamenii și mai ales cu necunoscuții, eram efectiv înghețată. Dacă Da, te blochezi puțin. Da, și uneori și paranoică și eram așa, ok, acum chiar eu trebuie să vorbesc, oare zic bine, oare nu zic bine. Da, oare ce o să creadă lumea? De ce se uită toți așa? Da, exact. Și până la urmă, de multe ori s-a dovedit a fi doar imaginația mea. Oamenii nici nu se uitau în niciun fel. Chiar nu le păsa de cine, sau cum. Dacă le transmiteam informația sau așa, era ok. Și chiar voluntariatul îți dă așa un spațiu de ăsta în care te poți să crești destul de frumos. Da, pentru că e din start senzația de familie, știi? Suntem toți în aceeași oală, ne obișnuim unii cu alții și creștem împreună. Nu știu, parcă de când am început așa mai mult cu activitățile astea și sociale la Cruce, cumva parcă mă și simt un om mai bun, nu știu, adică altfel văd lucrurile. Înainte cred că eram puțin mai egoistă. Acum, nu știu, m-am schimbat destul de mult, nu că m-am mai schimbat. Uite, de exemplu, dacă e să o luăm și din cealaltă parte, eu am fost întotdeauna o persoană mai sensibilă și când eram mică plângeam din orice, adică... și acum, da, și eu. Și acum, eu și acum plâng din orice. Da, exact, chiar asta vreau să zic, că și eu astăzi am condus și
am intrat în, nu știu, a fost o coadă de vreo 20 de mașini și m-am panicat și îmi venea să plâng și eram, da, acceptă-te, e ok, așa ești tu. Ideea e că voluntariatul nu te învață, nu știu, după părerea mea, doar să fii mai empatic, te învață și cumva să-ți controlezi empatia asta. Da, Pentru că uneori chiar, nu știu, trebuie să realizezi când e loc de empatie și când nu e loc. Că sunt multe situații în care se profită de empatia ta și de exact, sensibilitatea da, ta da. și voluntariatul îți dă așa o palmă peste față și zice că "Mă, aici, da, contează să fii empatic, dar poate în alte situații chiar nu." Da, bine, aici vorbesc un pic mai mult când vine vorba de empatie, de cazurile astea sociale, de te fac să plângi, știi, când le vezi. Da. Eu știu în general sau simt că o distribuție de alimente, de exemplu, a fost reușită și că s-a meritat efortul să mergem, să-i căutăm pe oamenii ăia. Bine, până la urmă nu e un efort, știi că nu, cumva e o plăcere. Adică noi stăm atâta timp să colectăm alimente ca să le împărțim unor oameni care chiar au nevoie. Că până la urmă nu, dacă nu ne-am dorit să facem chestia asta, nu ne-am stresat atâta cu transportul, cu găsește-i, fă rost de liste și așa mai departe. Da, dacă o distribuție a fost corectă și ai văzut că oamenii ăia chiar aveau nevoie și s-au bucurat foarte tare și de, nu știu, un kil de făină, unul de zahăr și 2 pungi de paste, nu, pe mine, în general, mă apucă plânsul. Dacă văd că sunt oameni care se bucură așa cumva din tot sufletul lor, că, bă, uite-te, și un măr dacă le dai, zici că, nu știu, le-ai dat 1 kilogram de aur, nu, aia înseamnă că oamenii ăia, că oamenii ăia chiar au nevoie. Am avut, de exemplu, și o distribuție care nu a fost chiar așa de... Nu pot să-i spun că nu a fost reușită, dar în unele cazuri am văzut că oamenii ăia chiar aveau posibilități materiale și că în satele respective erau oameni care aveau mai mare nevoie de alimentele pe care noi le aveam și trebuia să le dăm. Noi nu putem să dăm nici de capul nostru. De asta zic, noi vorbim cu primăriile și asistenții sociali de acolo ne dau o listă cu persoane, sau mă rog, cu familiile care ar avea nevoie de ajutor. Și nu tot timpul listele primite, probabil, de la asistența socială sunt cele mai, nu știu, corecte, să zicem. Știu că nu o să sune deloc bine. Sper să nu devină lumea sceptică când o să vadă chestia asta. Dar nu, sunt cazuri și cazuri, dar în cele mai multe cazuri chiar ajung unde trebuie. Care crezi că a fost impactul tău în cadrul activităților la care ai participat? Gen individual. Individual, deci, uite, asta cred că e singura întrebare la care nu aș ști să-ți răspund. Deci chiar nu aș ști, pentru că la activități ne împărțim sarcinile. Dacă nu avem toți aceleași sarcini, ni le împărțim. Tu faci aia, eu fac alaltă, nu știu, tu te ocupi de logistică, eu mă ocup de copii, chestii de genul. Deci, nu știu ce să zic. Fiecare știe să facă de toate și face ce e nevoie. Deci nu pot să zic că eu mi-am adus aportul strict pe o chestie. Pentru că toți facem de toate și toți ne implicăm în mod egal, inclusiv doamna director. Sunt activități la care și ea muncește cod la cod cu noi. Fapt, cele mai multe activități. Deci nu pot să zic că am neapărat un aport individual. Gândindu-te un pic în retrospectivă, dacă ai putea să alegi orice altă organizație în care să te implici, în afară de poliție, crezi că ai face altă alegere? Sunt destul de sigură că nu. Nu știu să zic de ce. Cred că nu știu oricâte vieți aș avea, de fiecare dată aș alege tot Crucea Roșie. Că e o organizație, cum să zic, cu vizibilitate. Vezi că se face ceva concret. Asta se poate vedea și pe Facebook, pe pagina Crucea Roșie Română. Acolo sunt afișate multe activități.
desfășurate, cred că la nivel de țară, nu doar de sediu central. Legat de imaginea în media, fiecare filială are pagina de Facebook și postează activitățile, deci nu e ca și cum facem ceva în secret, toată lumea știe de noi. Bine, multă lume ne mai confundă câteodată cu smurdul, să nu mai știu eu ce, din cauza uniformelor, dar asta este altă poveste. Avem vizibilitate, e o organizație de prestigiu, lumea știe că facem ceva bine, că dacă ne-am face bine, nu știu, nu am mai fi așa de îndrăgit și chiar tind să cred că lumea ne cam îndrăgește. Am văzut și în pandemie a fost acea campanie cu strângerea de fonduri pentru materiale pentru spitale. Am văzut că foarte multă lume a donat. Nu știu, chiar nu aș alege sau nu văd de ce aș alege altă organizație care să-mi placă mai tare. Deci e pe sufletul meu cumva tot ce se întâmplă acolo. Crezi că Crucea Roșie ți-a dat și o perspectivă de viitor? Gen cumva să-ți creezi o cale din ce practici acum la Crucea Roșie? Aici te referi, nu știu, să-mi doresc să câștig din asta sau Nu neapărat să câștigi... dacă mi-a luminat calea? Dacă, spre exemplu, nu știu, după ce termini facultatea, te decide pe ceva tot ori din zona socială, ori spre partea medicală sau chestii de genul ăsta, sau nu, în folosul comunității sau, nu știu, dacă ți-a dat vreo oarește direcție Crucea Roșie în deciziile de viitor sau... pe care vrei să le faci, exact, da. Nu știu cum să zic asta să sune mai așa. Nu pot să zic neapărat că acum mi-am găsit drumul în viață. Deci după ce termin facultatea, probabil o să fiu tot așa cu mintea în 11.000 de direcții. Cred că orice aș face și orice job aș avea sau în orice direcție m-ar duce viața, în măsura în care îmi permite timpul, în activitățile Crucii Roșii, oricum mă voi implica. M-aș axa. Deci dacă aș putea să-mi fac neapărat o carieră, sau hai să zicem o carieră, eu tot timpul m-aș fi văzut, nu știu, psiholog, poate asistent social. Mie îmi place foarte mult să lucrez cu oamenii, să-i ascult, să chestii de genul, empatizez cu multă lume. Și cred că asta mi s-ar fi și potrivit. Dar să spunem că nu mi-am calculat eu foarte bine drumul când am decis la ce facultate să mă duc. Și drumul meu e puțin mai lung până ajung la destinație. Dar ca idee, nu știu, m-aș vedea făcând ceva în domeniul social. Dar încă nu știu ce, sau nu știu cum să o apuc, cum să încep. Dar acum nu, portițe tot timpul o să fie, chiar dacă uneori nu le vedem. Și mă implic în cât mai multe chestii pot, că nu știu niciodată unde ți se mai deschide o ușă și ce ocazii se ivesc. Și bine, de asta e bine tot timpul să profiți de tot ce ți iese în cale, că nu știi când te mai lovești de ele a doua oară. Da, corect. Revenind la ce ai zis tu la început, mă gândeam acum că ai zis că ai încercat diferite organizații, doar că nu ai rămas neapărat în ele pentru că cumva poate nu te-ai adaptat sau ai văzut deja o comunitate formată. Crezi că e important să ne găsim așa organizații și comunități din care facem parte și în care să ne implicăm 100%? Sau să ne implicăm în mai multe chestii și să luăm câte un pic din fiecare? Tu cum vezi asta? E ok să luăm câte un pic din fiecare. Acum depinde și ce vrei tu ca om. Știi că până la urmă fiecare persoană cumva simte nevoia de apartenență. Și e ok, din punctul meu de vedere, să simți că
aparții unui loc sau, nu știu, unui grup de oameni și că te implici, atunci cred că te poți implica cel mai frumos, știi? Dai și randament, deja cunoști oamenii, e o echipă super bine închegată, nu mai sunt atâtea probleme de comunicare din punctul ăsta de vedere. Dar, pe de altă parte, e bine și să diversifici, că, cred că de la orice organizație, de la orice om, ai câte ceva de învățat. Asta mai mult ca sigur. Dar nu știu, am așa o părere cumva împărțită. Eu deja cum mi-am format, să zicem, grupurile, eu o simt pe-a mea cu, e ok să te implici 100% într-o chestie, adică dacă faci un lucru și să-l faci până la capăt, că dacă ești în 11.000 de direcții, încerci să te împarți, poate nu reușești. Nu știu, nu mi se pare foarte ok să fii o oră aici, o oră dincolo, tot pe fugă mereu. Cred că și dă cumva o stare de asta de agitație continuă. E fain să fii implicat, dar până la urmă trebuie să te gândești un pic și la tine. Ți-e mai ok să fii liniștit, știi, cu un grup, hai să zicem 2, maxim 3, cu care poți să faci treabă bună, sau vrei să fii tot timpul pe fugă, într-o agitație continuă, vai, astăzi mă duc acolo, mâine mă duc în altă parte, poi mâine mai am o ședință pe nu știu unde și, ești într-un loc, dar poate te gândești la altceva. Da, aici eu sunt de acord cu tine. Sunt pe principiu că dacă faci o chestie, chiar trebuie să fii acolo și cu gândul, nu doar fizic. Să poți să ai și rezultate. Uite, în anul 1 de facultate, că acum sunt anul 2, toată lumea m-a întrebat, toată lumea, dintre prietenii mei care știau că îmi place foarte mult voluntariatul, mă întrebau că, vai de capul meu, dar cum de nu te-ai implicat în OSUP și în Studpack și în toate chestiile astea? Și mi-a zis că, efectiv, sunt momente în care, chiar dacă știu că asta face parte din mine, trebuie să pui altceva pe primul loc și asta nu înseamnă că tu gata te-ai lăsat de voluntariat și nu mai ai afinitatea asta pentru activități. Da, trebuie să spui un pic și prioritățile în ordine. Eu încă nu știu, facultate, job și voluntariat, cum să le clasific. Cred că încerc să le fac în egală măsură pe toate, chiar dacă poate ar trebui să mă axez mai mult pe facultate. Dar nu știu, eu am ajuns deja să simt nevoia să fac ceva. Eu nu pot numai, nu știu, să lucrez și facultate și învăț și iar exerciții și facultate și iar job. Eu simt nevoia să, nu știu, să mai văd alți oameni sau măcar să mai comunic, știi, nu numai cu familia cu care oricum vorbesc la telefon, cu prietenii puțini care mi-au mai rămas în Cluj, că majoritatea sunt la Deva. Deci până la urmă singurele persoane care mi-au rămas în Cluj, în afară de prietenul meu, sunt voluntarii de la Crucea Roșie. Și, când știi că ei sunt singuri, bine, oricum probabil, cred că dacă ar fi să aleg între o cafea cu, nu știu, ceva colegi, poate, sau prieteni mai vechi și, nu știu, o cafea cu niște voluntari de la Cruce, cred că tot timpul aș alege Crucea. Acum, sper să nu mi se supere prietenii, dar cu ei cumva tot timpul, știi, poți să te întâlnești, dar cu voluntarii te întâlnești de obicei mai mult la activități și nu poți să zici că tot timpul se leagă prietenii la modul de bun, nu avem nicio activitate, hai să ne întâlnim. Se mai leagă și prietenii de astea. Dar e altceva, știi, că nu poți niciodată să-i aduni pe toți. Singurele momente în care se întâlnește un număr, să zicem, mai mare de voluntari sunt la activități, care oricum în perioada asta sunt puține. Nu. Așa e. Chiar voi două cum v-ați cunoscut? La facultate sau vă leagă și pe voi ceva voluntariat? Noi Că voi m-ați tot dat la întrebări. Noi ne-am cunoscut în 2017 la Electric. Eram amândouă voluntare
Și din 2017 și până anul ăsta, când m-am mutat la Cluj, noi nu am mai vorbit deloc. Eu am făcut primul an de facultate la Timișoara și am reușit să fac transfer aici și aveam nevoie de materiale ca să pot să învăț pentru, materiile din anul întâi pe care nu le-am putut echivala cu celelalte de la Timișoara. Și cunoscând-o pe Eve de la Electric, i-am scris ei dacă mă poate ajuta și de atunci am rămas în permanență legătură. Ne-am băgat în o grămadă de proiecte pentru școală împreună și tot așa, no? Ce drăguț! Da. Sunt foarte multe, uite, că, zici de prieteniile care pe care e mai greu să le legi la voluntariate. Da, sunt unele prietenii, cum sunt, anumiți artiști one hit wonder, dar sunt și prietenii care, deși par la momentul respectiv un one hit wonder, iată undeva mai în viitor, se reiau sau se aprind mai tare decât ar fi fost pe perioada voluntariatului. Uite, noi la Crucea Roșie facem o chestie foarte faină. Aici la Cluj avem o bază de pregătire. E la munte, în Valea Ierii. Și până acum cred că a fost o dată pe an, vara, o tabără internațională de dezastre. Bine, internațională, care e mai mult națională, de fapt. Se întâmplă să mai avem și participanți din alte țări, dar în mare suntem din România. Și am cunoscut foarte mulți voluntari din alte județe și, nu știu, așa de bine ne înțelegem cumva și ți ciudă, știi, când se termină o tabără de azi vine să plângi că te gândești mai bine când mă mai văd cu oamenii ăștia, știi, și te face cumva să-ți valorifici alea 7 zile în care stai acolo la maxim, că, ne mai vedem, cred că la anul în vară, știi, și atunci hai să profităm de ocazie. Și sunt și acolo prietenii care se leagă, dar e destul de greu să le menții așa la distanță. Nu e ca și cum te vezi cu ei sau ai posibilitatea să te vezi cu ei că sunteți în același oraș. Fiind la distanță, mergi, să zicem, un weekend la Sibiu, dar știi că ai cu cine ieși la o cafea, are cine să-ți mai prezinte orașul, poate ai la cine să dormi. Mi-i dor, vai, deci mi-a atât de dor de taberele astea. Chiar mi-am făcut mulți. Acum poate e puțin cam mulți să-i numesc prieteni, dar mi-s persoane așa pe care le am la suflet. Chiar dacă nu sunt chiar prieteni în adevăratul sens al cuvântului, mai răruț ținem legătura, dar și când ne întâlnim e foarte, nu știu, plăcut. Melancolia. De obicei, întrebarea asta o punea Ioana, dar o să preiau eu acum. Dacă ar fi să dai un sfat voluntarului care ai fost la început de drum, care ar fi acesta? Aoleu! Voluntarul de la început de drum, deci nu știu. Nu știu că e o diferență enormă din mai multe planuri, sau, din mai multe perspective, cum am fost la început de drum și cum am ajuns acum. Că la început eram timidă, deci cum am zis, nu-mi plăcea să vorbesc în public, mă feream de chestiile astea, nu eram nici atât de empatică, eram și micuță, cred că am început la 14 sau la 15 ani.
Probabil i-aș zice că nu e o rușine să greșești. Cred că mie de asta mi-era cel mai frică atunci când vorbeam cu cineva, nu cumva să zic o prostie sau nu cumva să mă interpreteze lumea greșit. Dar, nu știu, acum am o altă perspectivă. Vorbesc ceva, îmi asum ce scot pe gură și, nu, cumva scopul meu e să transmit un mesaj. Eu îl transmit, dar deja cum este interpretat sau ce vrea lumea să creadă nu mai este neapărat problema mea. Adică eu zic, nu știu, de o activitate ție, că uite, vrem să facem o activitate, nu știu ce activitate, ideea e vrem să facem o activitate care să fie, nu știu, să zicem pe partea socială, facem bine, în orice caz facem ceva bine. Eu îți povestesc de activitate, dar ce crezi tu despre activitatea respectivă în continuare nu mai ține neapărat de mine, că sunt și persoane sceptice. Și eu cred că de persoanele alea sceptice mă temeam cumva cel mai tare, că mă iau la întrebări, dar cine sunteți voi de la Crucea Roșie? Dar voi ce vreți de la noi? Că banii ăia chiar ajung unde trebuie sau alimentele alea chiar ajung unde trebuie. Nu, domnule, ne facem stocul de făină pe 100 de ani. Că vine pandemia. Da. No, și asta cred că era marea mea barieră. Nu cumva să fiu interpretată greșit, să nu zic vreo prostie, ce o să creadă lumea. Acum sunt mult mai degajată din punctul ăsta de vedere și, bine, e o chestie care vine cu timpul, că și dacă ar fi fost posibil să-mi dau un sfat, nu știu dacă l-aș fi luat în considerare, că trebuie să te lovești de anumite situații ca să-ți dai seama că trebuie să și schimbi ceva. Nu știu ce altceva să mai zic. E o întrebare capcană asta, cu siguranță. Dar nu vrei să știi cum am simțit eu când filmam al doilea episod și Melissa, invitata noastră, a zis că ne pune și ea nouă câte 2 întrebări și Eve, o scăpat ieftin cu 2 întrebări așa legere și după aia Melissa pe mine m-a închis, dar parcă mi-a dat în cap cu întrebarea asta. Când a trebuit să mă uit la toată viața mea de voluntar și să mă gândesc unde am dat greș, să mă gândesc ce am făcut bine și să încerc să pun în balanță toate lucrurile astea ca să ajung să realizez că habar n-am ce sfat mi-aș da, sincer. Și la fiecare episod în care mi-a fost întoarsă întrebarea asta, cumva am avut alt răspuns la ea, pentru că îs tocmai atât de multe și atât de multe știu. lucruri pe care ai vrea să le schimbi sau pe care știi că le-ai putea îmbunătăți. Dar exact vorba ta, doar după ce ai trecut prin ele poți să știi că trebuie schimbate. Da. Uite, eu și dacă am greșit undeva, nu știu, la activități, poate, că acum chiar nu-mi vine în minte nicio situație, dar tind să cred că dacă ar fi fost să greșesc undeva, colegii mei, nu știu, poate m-ar fi acoperit sau ar fi zis o chestie care să repare rapid situația astfel încât, nu știu, nici să nu-mi dau seama. Că prefer să cred că suntem în punctul în care echipa asta de voluntari cumva fiind formată, deși nu, tot timpul nimerește alți voluntari, că se schimbă, mai vin voluntari noi, unii poate pleacă, dar în esență ne simțim cumva ca într-o familie, chiar dacă sunt voluntari noi și nu ne cunoaștem la modul foarte personal. Când avem o activitate, nu știu, parcă suntem una și aceeași persoană clonată. Și nu știu, ne ținem cumva spatele și deci chiar dacă greșești și poate e o gafă hai să zicem, nu majoră, că în voluntariat nu știu cu ce ai putea greși, sincer, că oricum tu faci un bine. Adică chiar dacă nu îți iese, tot îți iese ceva. Dar e bine să știi că ai persoane care îți țin spatele și atunci nu te pune într-o situație chiar inconfortabilă. E altceva, să știi că
ai pe cine te baza și în cazul în care tu dai greș. Chiar am o întrebare pentru voi. Dacă Go ar ahead. fi să puteți face orice activitate de voluntariat, să zicem, la nivel de țară, ce ați face? Nu știu, gen, ce ați schimba, să zicem, sau ce ar fi Întrebările de astea, schimbat astfel încât să poată face cumva populația diferența? Adică să pornească schimbarea de la populație. Nu știu dacă ați înțeles ce vă să zic. Uite, nu știu, Ioana, ce idee are acum, dar dacă nu se supără pot să încep eu. go ahead. Eu întotdeauna am fost pasionată de psihologie și mi se pare o problemă foarte gravă faptul că nu doar noi, dar acum, dacă ne raportăm la România, o să vorbesc din sensul ăsta, evităm foarte mult să vedem importanța sănătății mentale. Și aș face orice legat de asta și m-aș implica efectiv în orice care ar putea să scoată cumva subiectul ăsta din lumina tabu, poate, pentru că cred că putem să-i zicem tabu. Foarte, foarte mulți nu vor să vadă perspectiva asta și să analizeze o problemă, poate chiar majoră din societate din punctul ăsta de vedere. Pentru că foarte, foarte, foarte multe pornesc din ideea asta de sănătate mentală și efectiv din multe boli asociate, cum e anxietatea, depresia și tot felul. Numai când mă gândesc că tineri au ratat șanse din cauza problemelor de felul ăsta, sunt terifiată cumva, pentru că sunt foarte mulți oameni cu potențial și efectiv nu îl pot valorifica din cauza acestor probleme și mi se pare foarte trist. Da, și nici nu vor unii, sau nu e că nu vor, dar e rușinea asta, știi, la noi în țară, mi se pare, să mergi la psiholog. Pentru că psihologul nu e văzut ca un, nu știu, consilier, că până la urmă omul ăla numai, nu știu, te ascultă, poate îți dă niște sfaturi, te liniștește în măsura în care poate. Deci nu e un capăt de lume, nu înseamnă că dacă ești psiholog ești și nebun, că la noi cam asta se înțelege. Adică multă lume are percepția asta. Nu mergem la psiholog că n-am probleme cu capul. Din păcate. De asta e. Cred că primul lucru care poate fi făcut în situația asta e, nu știu, lumea să fie cumva sensibilizată. Am foarte multe idei și nu știu cum să le zic, în ce ordine. Dacă tu ești, nu știu, o persoană bună sau, nu știu, poate persoana de lângă tine, nu știu, are o zi mai proastă, e mai înțepată, nu trebuie să fii și tu înțepat numai ca să-i răspunzi. Știi, poate efectiv are o zi proastă și are un pic nevoie de liniște, nu știu, poate să fie ascultat, poate pur și simplu să fie ignorat, acum, nu. Da. Oricum, totul pornește de la comunicare până la urmă, că mă gândesc că și persoanele care nu sunt într-o situație foarte fericită din punctul ăsta de vedere, nu știu, depresie, anxietate, cred că în esență tot de la comunicare a pornit, știi? Comunicarea cu alții. Nu mă refer că e problema la ei. Uite, de exemplu, bullying-ul. Câte probleme cauzează. Și la nivelul profesorilor inclusiv, că s-a ridicat pe Facebook zilele astea ceva problemă legată de participarea studenților sau, mă rog, elevilor în general la orele online. Că omul ăla se trezește dimineața, își face o cafea, se pregătește, se aranjează, adică apare în fața ta cumva, știi, nu în pijamale,
ca tu nici măcar să nu-ți deschizi camera, știi, sau să-ți deschizi camera, dar să fie în pat sau în pijamale sau, nu știu, cu părul vâlvoi, abia trezit din somn. Nu, și asta poate fi cumva o insultă indirectă, știi, la adresa lor, că oamenii chiar își dau interesul și vor să te învețe ceva până la urmă și trebuie să ai și tu un aport. Și în școli, în rândul elevilor, cumva, cred că ar fi fost mai bine, în primul rând, dacă s-ar fi păstrat uniformele peste tot, că uite-te câte diferențe sunt. Eu nu am Adidas de ăia pentru că, nu, poate părinții mei nu au atâția bani cât au părinții tăi. Știi? Și discuții de genul. Nu înseamnă că dacă suntem diferiți, avem o problemă, pur și simplu suntem diferiți și e ok. Nu știu ce să zic despre chestia asta, adică legat de ce ai zis tu cu eforturile de depus și așa mai departe, cred că ține de o disciplină cumva învechită, pentru că stai și te uiți la niște oameni care nu doar că sunt extrem de talentați și cu un potențial academic incredibil, dar pe lângă asta mai și creează niște chestii care at some point o să ajungă inovații și o să ne faciliteze viețile în 11 feluri și habar n-am. Ideea e că mi se pare că încă trăim în ideea asta că felul în care arăți nici nu știu, te caracterizează ca persoană. Ok, părinții tăi sunt super bogați și ți-au cumpărat papuci. Eu, spre exemplu, pot să-mi cumpăr numai haine din second, dar eu, spre deosebire de tine, probabil că dau randament mult mai bun la școală. Sau, mi s-a stricat peria de păr azi dimineață și n-am reușit să mă piaptăn înainte de cursul online. Însă, tot felul de situații pe care noi nu că ne neglijăm, le judecăm cumva pripit și le punem sub eticheta nepăsării și cred că e o judecată un pic prea abruptă comparat cu care ar putea fi valoarea adusă în plus de fiecare dintre persoanele alea. Eu sunt o persoană extrem de confortabilă și de comodă și dacă eu într-o dimineață mă trezesc cu 10 minute înainte de curs și mă pun la curs cu camera pornită în pijamale, asta nu înseamnă că nu o să fiu atentă la cursul ăla și bine, o să creez naiba știe ce. Da, dar zic, sunt foarte mulți profesori care consideră că dacă tu nu te prezinți ca și cum te-ai prezenta la școală, îmbrăcat, aranjat, bla, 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 e ca și cum tu nu vrei să depui un efort pentru potențialul tău academic și pentru ce poți tu să faci ca și student-elev. Și sunt niște concepții care probabil că mai degrabă îngreunează decât facilitează, mai ales în perioada asta de pandemie, ceea ce ar trebui să însemne învățământul. Și, uite, cred că chiar pe partea asta aș vrea să militez în ideea în care sunt foarte multe preconcepții care ar trebui ridicate, sunt foarte multe prejudecăți care îngreunează viețile elevilor și studenților pentru simplul fapt că acum 100 de ani așa era normal. Trăim într-o complet altă eră și trebuie să ne adaptăm situației în așa fel încât și profesorilor și elevilor, studenților, doctoranzilor, masteranzilor, bla, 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 să le fie viața cât se poate de, nu vreau să zic ușoară, pentru că viața tot timpul o să vină cu greutăți, dar cel puțin învățământul să nu fie mai greu decât ar fi fost odată din cauza alte situații de genul programă învechită sau profesori care nu te acceptă într-un anume fel la școală. Cred că astea totuși sunt stigme peste care ar trebui să trecem în secolul 21, în anul 2020, când suntem în plină pandemie și când totul ia razna. Acum sunt lucruri mult mai importante pe care ar trebui să ne axăm decât pe cum vine Georgica la ore în pijamale sau în
în cămașă și cravată. Adică, nu, ok, Bine, dacă bine, vrei eu să te... N-am vrut să mă Știu. refer, știi, la chestia asta, mă refeream strict la, cumva, respectul față de profesori, știi, și că există bullying și la nivelul, nu știu, Da, elev-profesor. este un Deci nu bullying că imens. vai, e mare problemă că ești în pijamale, e pur și simplu ideea de, nu, omul ăla se străduiește, măcar străduiește-te și tu, știi? Da. Dar chiar Deci, așa, da. chiar așa îmi povestea mama ieri, că a auzit așa din povești în povești pe cineva care, a cărui copil, de fapt, s-a lăudat cu faptul că în momentul în care domn profesor l-a strigat pentru prezență, el a ieșit de pe curs, cum ar veni. Și era așa, se bătea foarte tare în piept că, vai, cine mi eu, că eu i-am ieșit și practic i-am închis ușa în nas, cumva. Și da, asta e o formă practic de bullying care e foarte neplăcută, mai ales că omul ăla doar își face treaba, adică n-a făcut nimic greșit. Da. Cred că sunt foarte mulți părinți care își bazează educația copiilor pe faptul că se vor disciplina la școală și nu-și mai asumă în totalitate rolul de părinte, astfel încât se ajunge inclusiv în situații de genul ăsta. Da, ok, îs și elevi care sunt foarte buni și poate puțin peste average sau chestii de genul ăsta și care în realitate par răi, nesimțiți, aroganți, neglijenți, nepăsători, dar sunt mai mult focusați pe ce vor să învețe separat de ce învață la școală și atunci profesorii n-ar trebui cumva n-ar trebui să se raporteze atât de mult la ce văd în timpul orelor sau la ideea asta că părinții ori dat greș în educație sau că ei dau greș în educație, cât ar trebui să se gândească cum ar putea pe acel individ să îl ajute în a ajunge la, sau mă rog, la a-și, cumva să-i ajute să își întreacă propriile întâi așteptări și pe urmă propriile performanțe. Sunt o grămadă de capitole pe care în momentul de față este o grămadă de stigmă și foarte multă prejudecată și, în fine, sunt foarte multe lucruri pe care le-am putea îmbunătăți, dar cred că cel mai important putem să începem să îmbunătățim comunicarea pe care o avem cu oamenii din jur și să ne ajutăm să ne educăm unii pe alții, atât la nivel comportamental, cât și la nivel de pur și simplu cunoștințe și, nu știu, talente și așa mai departe. Cred că ar trebui să fim un pic mai închegați ca și comunitate înainte să ne permitem să judecăm pe alții și să arătăm cu degetele. Da, să învățăm să fim oameni prima dată, că se pune Exact. și în școli, se pune foarte mult accent pe învățat și pe performanțe școlare. Și mai ales Se pun presiuni, da, pe performanțele școlare, dar până la urmă, din punctul meu de vedere, cea mai importantă calitate e să fii om. Chiar dacă, nu știu, sună un pic ciudat că până la urmă toți suntem oameni, dar nu toți în adevăratul sens al cuvântului. Da. Dar și nu numai că pe performanță se pune foarte mult accent, ci pe competiție. Pe performanța bazată pe competiție, care de fapt nu e performanță deloc. Pentru că nu e performanță raportată la tine, ci e raportată la clasa La ta. cum se descurcă, da, ceilalți. Uite, de asta cred că voluntariatul este un mediu excelent pentru a te dezvolta și pentru a primi o șansă să îți îmbunătățești performanțele raportat la tine. Pentru că deși tu faci parte dintr-un anumit departament sau sunt alți 200 de oameni în jurul tău care sunt la fel voluntari,
tu și ce faci tu și doar ce faci tu contează în performanța ta și, într-adevăr, afectează randamentul pe care îl dați ca echipă, dacă este vorba de echipă, dar, în același timp, din greșelile alea înveți mai bine decât ai învăța din școală orice altă calitate. Cumva, voluntariatul, de fapt, neutralizează competiția asta pe care o instaurează școala în comportamentul nostru și ne aduce cumva înapoi într-o zonă din asta de a fi mai omenos, mai empatic, mai eu om cu tine și tu mai om cu mine. Foarte frumos ai spus. Noi am creat pentru podcastul ăsta o secțiune care se numește Dicționarul explicativ al voluntariatului. Și ne rugăm invitații la fiecare episod să ne explice în 2-3 cuvinte ce înseamnă voluntariatul pentru ei. Așa că, ce înseamnă voluntariatul pentru tine? Pentru mine înseamnă familie, dedicare, timp și empatie, chiar în câteva cuvinte, fără să le leg dacă e. Dar dacă le-aș lega, să mă gândesc ce ar ieși. E dorința de a face, nu știu, bine, fără să vrei ceva în schimb. Îi faci pentru că simți nevoia și că vrei și că tu, făcând o chestie bună, te face să te simți mai bine tu ca persoană. Are sens. Are. Că, degeaba faci o chestie dacă și aștepți ceva în schimb. Nu e ca și cum lumea o să îți ridice o statuie sau o să cadă găleți de bani pentru că tu ai făcut o faptă bună și, vai, Doamne, cine ești tu? În urmă faci un lucru bun ca să-ți ajuți și aproapele și să te ajuți și pe tine. Și faptul că îți ajuți aproapele e cea mai mare mulțumire pentru tine, deci e cea mai mare răsplată, cumva. Dar voi, dragilor, ce definiție aveți pentru voluntariat? We already did this before. Ce uita ce am zis la ultimul episod? Poate se mai schimbă definiția, măi, ca și sfatul. Da. Ultima oară am zis terapie prin muncă. Și cred că I'm gonna stand by this. Pentru că e unul dintre cele mai mari principii după care categorizez eu voluntariatul în viața mea. Și mă refer aici la faptul că, da, așa cum s-a mai zis de foarte multe ori, oamenii au nevoia asta de apartenență. Dar pe lângă nevoia asta de apartenență, anxietățile pe care cu care ne confruntăm în fiecare zi sau tot felul de greutăți la nivel psihic care ne fac să ne gândim că suntem mai puțini decât ceea ce suntem cu adevărat, cred că pot fi într-o oarecare măsură, mare măsură, conquered printr-o activitate din asta de voluntariat. Pentru că, și din nou, cu riscul să mă repet a mia oară, voluntariatul are un loc pentru oricine. Oricine ești, orice știi sau nu știi să faci, mereu va exista un loc în lumea asta voluntariatului pentru fiecare. Și atunci, ca să-ți redai un sense of self și ca să ieși din doar pentru puțin cumva, timp. Da, exact. Să-ți ridici încrederea în tine. Exact. Și ca să ieși puțin din bula asta din a te bate singur, din a-ți da singur cu piciorul în orice oportunitate, e ok
faci câte o activitate de voluntariat every once in a while. Da, știi, sentimentul ăla când se încheie o activitate și cineva îți mulțumește. Mamă, deci simți că cine știe ce, Doamne, ai făcut, știi, bine și te simți chiar apreciat, știi, și asta te ajută foarte mult la, cum să zic, îți ridică, știi, cumva încrederea în tine și începi să te vezi cumva cu alți ochi, nu știu, e un sentiment foarte fain, gen, da, uite, munca mea este apreciată, am făcut chestia asta, Exact. hai să zicem, nu pierdut, mi-am valorificat atâta timp și cineva chiar a văzut chestia asta și apreciază. Exact. Pentru că, uite, la facultate poate nu o să vezi chestia asta, la locul de muncă n-ai să vezi chestia asta, pentru că de multe ori sunt medii în care ești mai mult criticat pentru ce nu faci bine. Dar Exact. cine te laudă că ai făcut o chestie bună, știi? Sau cine zice, bine mă, uite, te-ai străduit, ai încercat, bravo, ți-a ieșit ceva. Că tot timpul vezi că n-ai făcut aia bine, vezi că ai deadline, vezi că. No, la voluntariat participi, cineva te vede și zice, bă, uite, mulțumim pentru implicare, mulțumim pentru activitate. Că nu poți, știi, să închei o activitate, să-ți trimiți voluntarii acasă, știi, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Corect. Și asta, uite, asta apreciez tot timpul și la Crucea Roșie, mă, noi dată să avem o activitate și să nu ne mulțumească cineva de așa din tot sufletul, bă, mulțumim, știi? Nu știu, e super. Eve, tu nu ai răspuns. Nu te-am uitat? Și eu o să mă repet, pentru că din toate episoadele pe care le-am făcut până acum, mi se definește tot mai clar aceeași idee. Pentru mine, voluntariatul e un spațiu care îmi dă voie să fiu eu însă. Și pot să conectez ideea asta cu ce a spus și Ioana și ce ai spus și tu. Pentru că cumva îmi validează sinele și îmi zice că, băi, tu ești bine așa cum ești și ești valoros așa cum ești și faci ceva ok în lumea asta. Oricum, ideile astea se leagă oricum le-ai învârti și le-ai întoarce și tot la concluzia aia ajungi că cumva îți dă sentimentul ăla de suntem cu toții oameni și tot acolo ajungem. Tot aceleași lucruri ni le dorim. Vrem să fim acceptați, vrem să fim apreciați și da, nu știu să explic, că sunt prea multe de zis. Da, știu. Eu, prin voluntariat, am înțeles cel mai bine faptul că oamenii sunt diferiți și că e ok să fim diferiți și e normal. Și n-ar trebui să fim judecați sau să nu ne judecăm unii pe alții pentru, nu știu, pur și simplu, pentru cum suntem. Adică nu, ăsta-s eu, n-ai ce-mi face. Ori mă accepti, ori nu mă accepti. Și decât să-ți faci inimărea, mai bine, nu știu, accepți-mă efectiv așa cum îi, că deci nu există într-un om să nu găsești ceva bun. Dar e alegerea ta ca om ce vrei să vezi. Fie vezi partea bună și vezi calitățile și nu neapărat că profiți de ele, dar lucrezi mai mult cu ele. Băi, omul ăsta e bun pe ceva. Hai să valorificăm treaba asta. În loc să zici că, bun, nu îl acceptăm pentru că e egoist, pentru că poate nu știe să comunice la nivelul la care noi ne-am aștepta sau... Nu. Concluzionând, e alegerea ta ce vezi în oameni, partea bună sau partea mai puțin bună, dar și partea mai puțin bună poate fi văzută, acum depinde din ce unghi privești, și un defect poate fi o calitate în anumite situații. Ioana, mulțumim că ne-ai povestit și tu despre viața ta de voluntar. Mulțumesc și eu de invitație.
Nu bine, dragă. Mă Nu. bucur că te-am cunoscut. Și Pare eu. foarte bine. Și ne mai auzim. Sper să ne mai auzim și să ne mai vedem. Și eu. Și poate ne, nu știu, facem un grătar, bem o cafea, ne uităm la un film, mai povestim așa ca fetele, nu numai Nu numai despre chestii voluntariat. serioase, da. Da. Atunci, până data viitoare, dragele, Ne audem. ne audem, Dara. Bye, Seară weekend mișto. fine! Pa și vouă, vă pup! Seară stop. Eu chiar nu-mi dau seama dacă acel iepure Tokyo e real sau e... Ne și asortăm. Lună neagră. Oh, bă, dar ce scump îi!